Mă numesc Cojocarie Ilinca, sunt elevă a clasei a 4-a D, Liceul Teoretic Mihai Eminescu, orașul Căușeni, Republica Moldova. Voi recita poezia Inscripție pe stâlpul porții, scrisă de Grigore Vieru. De codru și izvor legați și frați planetei noastre întregi, suntem cu rana aliați. Dar voi, cu cine? Cu ce legi? Cu ura pentru al nostru grai, cu ura pentru al nostru plai, ce v-a primit frumos pe câți, iar voi așa nemulțumiți. În raza candelei mereu, sub care sufăr și creiez, noi ne unim cu Dumnezeu. Dar voi, cu cine? Cu ce crezi? Cu ura pentru tot ce-i sfânt, cu ura pentru acest pământ, ce v-a primit frumos pe câți, iar voi așa nemulțumiți. Ai noștri sunt acești stejari, așa străbunii mari ne spun, suntem cu dânsii solidari. Cu cine voi? Cu ce străbun? Cu ura pentru al nostru prag, cu ura pentru acest meleag, ce v-a primit frumos pe câți, iar voi așa nemulțumiți. Vă credeți prea de tot grozavi și vă uitați chiorâși la prut, ce în ai noștri ochi jilavi cu toată apa a încăput, pe-a cărui valuri ce ne dor se scutură de atâta dor toți steii lui Mihai cel drag și întregul doinelor șirag. Da, suntem mioritic neam, venim din marele poem. Noi nu râvnim alt râu și ram și altă vină nu avem decât aceea, domnii mei, de-a vă primi cu vin, cum ei, cu să trăiască, cu să trăiți, iar voi așa ne mulțumiți. Cu țâfnă, cu înjosiri, cu zoi și cu venin de șerpi îl scuip și asta chiar în prag la noi, în propriul, tristul nostru cuib. Răbdăm, dar totul negreșit pe lume are un sfârșit, un capăt toate au sub cer. Răbdare, umilinți, tăceri. Da, totul are un sfârșit. Suntem, venim, am răsărit.